Salut și bine ați venit la Wrestling Road Talk Show. Eu sunt Ivan și l-am alături de mine pe Bully. Astăzi vom face review-ul săptămânii, predicții Hell in a Cell și Bound for Glory. Avem ceva de vorbit. Hai să începem cu Bound for Glory, totuși a fost pay-per-view pentru TNA, n-am mai avut un pay-per-view de mult, să vorbim despre el mai întâi și după continuăm, ok? Ok. Ce pot spune despre Bound for Glory? A fost un show oribil. Oribil. Mediocre. Nu, nici mediocru, a fost un show prost. Deci, a fost mai prost decât Battleground. Părerea mea. Nu știu ce să zic, trebuia să arate ceva mai bine, pentru că era cel mai mare show al lor și... Da, mă. A fost mai... Cred că Destination X de la Impact a fost mai bun. Sincer, nu mi-a plăcut nimic, în afară de un singur match, Bobby Roode cu Kurt Angle, în rest, nimic, n-am văzut nimic bun pe la show-ul ăla. În fine, hai să trecem fiecare match. Am avut în deschidere, mă rog, hai vorbim despre pre-show. L-ai văzut? Nu l-am văzut, dar am văzut cine a câștigat. Da, bromance. Mă rog, mă așteptam, sincer. Eu nu mă așteptam că le-a dat victoria la Impact. De fapt lui Robbie. Nu știu, hai. Da, trecem în primul match, că dacă n-am văzut pre-show, match Ultimate X, Chris Sabin, Jeff Hardy, Samoa Joe, Austin Aries și Manic pentru titlul X Division. Deci, după părerea noastră, a fost cel mai prost Ultimate X. Păi da, pentru un Ultimate X a fost slab, foarte slab și mai ales că a fost și la Bound for Glory, mă așteptam la Da, altceva. și nu știu dacă ți-amintești, dar acum 3-4 ani s-au interzis cările în astfel de meci. Nu mi-amintesc, dar chiar și eu m-am mirat că a folosit scări, că știu că trebuia să te cațeri pe structura aia, Eu n-avem. știu că au interzis într-un timp și acum le-au băgat la loc, nu știu. Nu știu ce să zic, meciul mi s-a părut foarte slab și mă așteptam chiar să fie meciul serii, dar Finalul a fost slab. nu știu, sincer mă așteptam să câștige de Jeff Hardy și poate ar fi fost, poate mai ok, poate mai dădea cât de cât prestigiul titlului, că cât nu-mi place mie Jeff Hardy totuși e over, din păcate, dar Chris Sabin, nu știu, nu știu ce să crezi, e mai bine Austin Aries, dar mă rog. Bromance devin campion la echipe. Mă aștept să fie cel mai prost meci al serii, nu a fost însă, pentru că vom trece mai departe și vom spune care a fost cel mai prost meci al serii. În fine, mi s-a părut un meci slab oricum și asta nu mi s-a părut cine știe ce. Dar măcar au încercat. A fost slab, dar mie îmi place că au câștigat Bromance. Nu sunt mare fan al lor, dar decât James Storm și Gunner. Da, au avut centurile alea de 4-5 luni și n-au făcut nimic, sunt irelevanți. Sincer, în TNA nu prea văd pe cineva relevant, un singur om mi se pare relevant și acela este... AJ. AJ, nici AJ nu se pare cine știe ce. Bobby Roode mi se pare omul rosterului, însă... Na. Însă nu știu cum să-l folosească. Da. Păi... Apoi am avut meciul cu Knockouts, Gail Kim devine noua campioană. Da, ok, e bine, nu mă așteptam, dar... Nici eu nu mă așteptam, nu i-am mai dat de mult o victorie și nu credeam că o să o dea. Atâta timp când nu prea au ceva planuri, nu știu ce să zic. Deci dacă stau bine să mă gândesc, e un singur face în divizia feminină. ODB? Da, și nu știu, dar cred că și Velvet Sky tot face e. Da, n-am mai văzut de mult, mai era și Terry Terrell, dar nici pe aia n-am mai văzut de mult. Aia e însărcinată. A, da? Da. Păi uite, în fine. Hai să trecem mai departe, meciul serii, părerea mea, Kurt Angle cu Bobby Roode. Păreri? Mie mi-a plăcut foarte mult. Și mie a fost chiar cel mai bun meci. Nici main event-ul n-a fost așa bun. Main event-ul mi s-a părut doar ok, meciul ăsta chiar a fost foarte bun și cred că e meciul anului pentru TNA. Cred că da. N-am avut altul mai bun. Da, asta vreau să zic și eu. În fine, oricum, măcar atâta, măcar meciul ăsta. Asta dovedește că Bobby Roode este cel mai... ar trebui să plece din TNA, sincer, pentru că e folosit cam prost, iar Kurt Angle dovedește că încă mai poate, cu toate care are peste 40 de ani. Și când mă gândesc că înainte în TNA se punea pe primul loc lupta în ring. Și acum... Au încercat să copieze Au pe încercat, dar nu mai au meciuri bune, să fim serioși. Nu, au încercat să copieze pe cei din WB și nu le iese, pentru că niciodată nu o să fie cea mai mare companie, pentru că n-au banii lor și, hai să fim serioși, niciodată nu o să fie WB. Și
din păcate e cam paște faliment. Ai văzut cât de puțini oameni au fost în arenă? Da, am văzut o poză, era pe Facebook și era jumate goală. Da, și pentru WrestleMania-ul lor e trist. Deci e Și foarte trist. arena a fost și n-a fost așa mare arena, să zicem că... Da, dacă era un, dar îți dai seama dacă era un stadion, dacă făceau bani fulguri pe un stadion, păi cred că nu se auzea nicio reacție, nimic. Da. Dacă n-au putut să umple o arenă micuță. Păcat pentru Am ei. auzit și că biletele au fost mari de tot. Poate Cred că și de aia. nu cred că au dat bilete pe gratis doar ca să vină lumea, mai mult ca sigur. Pentru că, hai să fim serios, ce build-up a avut bani fulguri, n-a avut niciun build-up. Na, mai ales la main event. În Dar a fine, fost AJ cu Dixie Carter. cam da, și asta trebuia să facă, sincer, mai târziu, nu acum. Mă rog, După ce câștiga meciul trebuia să facă asta. Da, în fine. Trecem la cel mai bine prost că o meci al continuă. serii. Ok. Cel mai prost meci al serii, Ethan Carter al treilea îl bate pe habar n-am cine e ăla, așa că nu mai interesează. A fost un oribil. Ethan Carter adică Derek Bateman. Da, l-am văzut prin NXT mai de mult. Aoleu. Frate, meciul ăsta n-a fost, nici măcar o stea nu poți să-i dai. Nici măcar una. Nu, a fost doar așa ca să debuteze Ethan Carter, n-a fost altceva. S-a părut un squash lung. Da, puteau să bage unul din roster, nu pe jobberul ăsta. Chavo Guerrero, ăștia erau perfect. Sincer, meciul ăsta n-avea ce căuta la Bound for Glory, dar în fine. Da, mai bine debuta și ținea un promo ceva. Da, să-i dădeam un meci cu cineva interesant, cum a primit de exemplu Fandango. Aia i-a făcut debutul la WrestleMania și a avut un meci ok și un build-up la fel ok, dar nu Ethan Carter al treilea, care probabil va fi un nimeni. Dar și de ce a pus al treilea? Habar nu am. Cred În că fine, e din familia lui Dixie Carter. e irrelevant. Magnus cu Sting. Sting a îmbătrânit. Nu mă așteptam la ceva mai mult, sincer. Mă așteptam la un build-up mai bun, sincer, dar... nici aia nu prea a fost. Da, storyline-ul n-a fost cine știe ce. A făcut acolo un promo în backstage și a zis tu ai avut meciul cu nu mai știu, cu Ric Flair parcă și de eu cu cine o să am cel mai mare meci și a zis o să-l ai cu mine și gata. A fost slab. Da, nu știu ce să cred, dar... Sting a îmbătrânit, build-up a fost slab, bine și prea am urmărit eu Impact-uri în acum perioada Bound for Glory, dar... Nu știu că a făcut Magnus Turnhill, nu? Sau bine să mă gândesc. Nu știu. Oricum. Trecem la main event, AJ Styles cu Bully Ray. Da, a fost un match ok. Da, și previzibil. Da, bine, ai sincer era de așteptat de când a De anul câștigat. trecut mi-am dat seama că va câștiga. Bă, eu nu m-am gândit chiar la asta, dar de când am văzut că Bully Ray e în spatele Zenith, m-am gândit că AJ Styles o să Păi aibă. oricum n-avea cine altcineva. Gândește-te. Într-adevăr, da. Mai vorbim mai mult despre meci, ce a fost ok, dacă n-ar fi fost Baby Luke Kurt Angle, ar fi fost meciul serie, însă dacă ar fi fost meciul serie, atunci ar fi fost mai nasol. N-a fost un meci prea strălucit, a fost meci ok. Da, și a ținut vreo 20 de minute. N-a fost nici să te plictisești, nici să... A fost ok. Da, nu știu în ce direcție o să ia acum cu AJ Styles, probabil să o continue feud-ul cu Dixie Carter. Dar nu știu ce contender va avea la titlu. Eu habar n-am care e următorul pay-per-view din TNA. Nu știu dacă mai au. Da, chiar că, cred că Genesis, care e de-abia în ianuarie, așa că... Dar În orice caz... Cred că e tot de la Free care se ține într-o săptămână. Da, în orice caz a fost un pay-per-view foarte slab, deci un pay-per-view oribil. Dacă a ajuns să fie pay-per-view ăsta, care e WrestleMania-ul lor mai prost decât Bound for Glory... Ai, că nici anul trecut n-a fost cine știe ce. Hai, frate, anul trecut a fost mult mai bun. Măcar anul trecut a fost un build-up mai ok și meciurile majoritatea au fost ok, au avut și meciuri bune. Anul ăsta am avut mai meciuri proaste și un singur meci bun. Ce meciuri bune, că am avut decât Bobby Roode cu James Storm anul trecut bun. Nici Jeff Hardy cu Austin Aries n-a fost un meci rău. Așa, ce facem? Trecem la Impact și după lăsăm... Da, mai bine așa. Hai, se merg de început Dixie Carter și AJ Styles. Nu mi-a plăcut. Dixie, nu știu ce încearcă să Am facă, văzut dar nu și iese. eu acest segment. Dixie Carter și-a
hit, dar nu cred că e hit pentru personajul ei. Cred că e hit doar pentru că e insuportabilă, că nu joacă prea bine rolul, sincer. Adică nu o suportăm că nu joacă rolul deloc bine, nu că nu o suportăm că joacă rolul bine, știi? E ceva, mă rog, bully-rea este aceleași chestii, AJ Styles, nimic nou. Ce e denotat aici e că s-a întors Mr. Anderson și a avut un brawl cu Bully Ray, care s-a părut ok. Da, și cred că vor avea un meci. Probabil. Nu știu ce o să mai fac acum cu Mr. Anderson după ce va termina treaba cu Bully Ray. Mă rog, Gelkin cu Brook Tessmacher vin pe ODB și Velvet Sky. O mai vedem și noi pe Velvet Sky. Nu știu. Hai, să mai departe, Ethan Carter al treilea bate al Jabber, trece mai departe și uite așa ajungem la main event pentru că Impact a fost un show extraordinar și deja am ajuns la main event. Match dintre Bully Ray și AJ Styles, revanșa de la Bound for Glory. A fost mai slab decât la Bound for Glory. Nu e vorba de asta, e vorba că e foarte ciudat să pui un match care l-ai avut la pay-per-view, apoi a doua zi la TV pe gratis și nu prea e... Ok, mă așteptam să mai faci puțin build-up pentru revanșa dintre cei doi, dar mă rog. Pe Bully Ray cred că o să aibă un feud cu Mr. Anderson, nu o să mai aibă șansă la centură cu AJ. Da, și pe AJ cu cine o să se bată cu Dixie Carter. Cred că cu Ethan Carter, nu știu de ce am impresia asta. Aoleu, Doamne ferește. Bine, cred că am terminat și Impact și TNA e oribil, probabil o să dea faliment. Sincer, nu mă mai interesează de ei, pentru că de când a venit Hulk Hogan n-a făcut decât tâmpenii pe acolo, așa că eu să intrăm în Monday Night Raw, unde sunt chestiile ok. Hai la Rock, avem ce să vorbim aici. Da, segmentul început cu Triple H și Stephanie. A fost un segment ok, sincer, mai ales să încep show, dar... Da, mi-a plăcut că a apărut și Big Show. Da, Big Show în sfârșit nu mai e acel plângăcios, nu să-și facă și face treaba mult mai bine. Să vedem, cred că va duce la un match, dar nu știu, cred că la Survivor Series. Între Triple H și Big Show, că altfel nu știu. Eu cred că Big Show va interveni la Hell in a Cell, nu știu de ce. Am așa o vagă senzație, abar n-am, oricum, eu ce vreau să zic aici, bine, o să zic mai multe și la main event despre Triple H și promo sale. Atunci hai să trecem la primul match, Dean Ambrose vs Daniel Bryan. Ce mod mișto de a începe seara cu un match de ăsta. A fost un match foarte bun. Nu-mi place că a câștigat Bryan prin submission. Mare lucru. Frate, totuși trebuie să-i facă puțin momentum pentru Bryan. Dean Ambrose are timp să crească, nu e îngropat, nu nimic, și așa că, oricum, eu m-am bucurat de meci, a fost un meci foarte bun. Ca de bine, era și de așteptat. Și trecem mai departe, cel mai prost lucru al serii, Santino Marella cu Heath Slater. Hai, trecem mai departe să vorbim aici. Da, nu vreau să vorbesc despre Santino Marella, Elvis, chestii de astea. Orton și Ziggler are meci foarte bun. Da, chiar cred că a fost mai bun decât Daniel Bryan cu Dean Ambrose, după părerea mea. Mă bucur că am văzut pe Ziggler, că sincer nu l-am mai văzut, cred că de la Battleground. La Raw nu, dar l-am văzut la SmackDown parcă. Nu mi-amintesc, că e păcat de ce se întâmplă cu Ziggler și că i s-a oprit push-ul. Da, totuși dacă nu ține gura. Da, e destul de nasol dacă n-ai o atitudine corectă, dar totuși ce zice acolo sunt chestii adevărate, dar na, dacă zice adevărul în ziua de azi, cam mai de pierdut, din păcate. Deci am fost foarte bun, îmi pare rău de Ziggler, Orton. A început să-mi plac foarte mult Randy Orton, sincer, de când a făcut Turnhill. Cred că e unul dintre preferații mei în momentul ăsta. Sincer, îmi place mai mult decât Daniel Bryan. Păi da, toți așteptam să facă Turnhill. Da, dar la început n-a fost cine știi, că era decât păpușa lui Triple H după ce a pierdut. Păi da, după ce a pierdut titlul, a devenit mai genul ăla de I kick your ass, știi, și ține și promurile mult mai bune. Da, am văzut că începe să vorbească bine, înainte se bulbuia, își uita replicile. Păi da, dar dacă îi place ceea ce face treabă bună. Asta e faza cu Orton, că nu de obicei face doar chestii care îi plac. Da, când e ținut pe loc, nu mai muncește deloc și doar când are șansă pentru centură și asta îți dă puțin silința. Păi face exact ce vrea el, mă rog. Da, asta e. Meci cu dive, n-avem ce vorbi. La câștigă. Da, nimic interesant. Miz și Kingston împotriva celor din familia Wyatt.
Da. Cam stau pe loc cu familia Wyatt, probabil până se va întoarce Kane, zic eu. Da, e ok decât să-i bagi așa direct în main event fără să primească nimic, așa e mai bine. E ok. Da, îi ține cu doi wrestler de midcard și gata. Mi-a plăcut mai mult la SmackDown ce au făcut The Miz. O să vorbim și acolo. Curtis Saxton împotriva lui Big E Langston. Da, no Da, Big contest. Langston a făcut în face săptămâna trecută, cum bine știți, și acum va lupta pentru titlul intercontinental în kick-off la Hell in a Cell. Da, aici mi-a plăcut JBL. A zis Michael Cole, meciul va fi restartat și a zis JBL, idiotule, meciul nici n-a început. Nu mi-am uitat de faza asta, sincer, Da, că i-am râs. de obicei cam dau mut că la cât de proastă echipa de comentariu, sincer. Mie JBL îmi place. Nici JBL aș să nu mai îmi placă. Da. După aia totul s-a transformat într-un match la echipe, Curtis Saxton și Ryback, potriva lui CM Punk și Biggie Langston. Da, echipa de face câștigă în Go Home. Asta mă duce gândul că s-ar putea ca Ryback să câștige la Hell in a Cell, poate. Și Punk la Survivor Series? Pe Punk îl văd să ia o pauză. Încă Da. aștept Punk să ia pauza asta. Din câte am auzit eu, feudul se va termina la Survivor Series, nu la Hell in a Cell. Și sigur face-ul va ieși învingător. Voi Nu-l vedea. văd- Nu nu-l știu, văd pe Punk să piardă. nu știu, de obicei când vrei să termini feud, e bine să-l termini în Hell in a Cell, părerea mea. Da, acum vom vedea. Da, din nou Giant Swing pe Brodus Clay de data asta lui Cesaro. Cred că ar trebui să-l facă pe Cesaro face, pentru că e foarte over cu Chant with the People și cu această manevră. Și să se depărteze de Real Americans și să aibă un run ca face, cred că ar fi ceva foarte tare pentru el și cred că e singurul lucru bun în momentul Da, ăsta. ar fi interesant. Păi, Dar ar nu fi cred- cel nu mai cred că o să potrivit. facă. De ce nu, sincer, e exact dacă ți-amintești cum era în WCW ăla DDP, Diamond Dallas Page, când Da. era heel și folosea Diamond Cutter-ul și a fost over și Diamond Cutter-ul l-a făcut face, așa și cu Giant Swing-ul poate să fie. Mai ales că ai văzut ce over e când... Păi da, dar Cezaro e doar din cauza manevrei, cum a fost și Fandango, știi, cu melodia și... Nu doar asta, dacă ți-amintești bine, uite-te la meciurile din NXT în care Cesaro era over cu Chant with the People. Deci e... Cesaro e plăcut de... Da, asta da, păi da, și era și arena mică în NXT și de asta, dar nu știu. Mă, eu cred că ar merge ca face. Da, meci pentru number one contender la centurile la echipe, Rollins și Reigns împotriva celor din The Usos. The Usos, da. Da, s-a terminat cu un no contest, că n-au intervenit și Cody Rhodes și Goldust. Vreau să ne întreb ce părere despre cei doi că au câștigat centurile la echipe. Sincer, nu mă așteptam. Mă, nici eu, dar mi se pare o chestie bună. Da, mă zic că vor să învie divizia la echipe. Mă, eu cred că o să țină centurile astea până pe la Royal Rumble, după care vor face un match între cei doi. La WrestleMania, nu? Mi s-ar părea cel mai ok, mai ales că toată lumea așteaptă meciul dintre cei doi la WrestleMania. Da, nu văd cine ar face Third Hill dintre cei doi. Pe Goldust. Cody Rhodes merge mult mai bine ca face. Nu cred că face Third Hill chiar când se va retrage. Da, mă, cred că se retrage, cred că o să mai țină după aia puțin. Probabil la WrestleMania vor avea un match și după aia vor da amândoi mâna. Da, după vor da una. Exact, Și la asta mă gândeam. se întoarce la face și mă rog, în fine. Contract, semnarea de contract din main event, părere despre SM, mie s-a părut... așa. Nu știu, a fost plictisitor. E promul acela Triple H care e foarte controversat. Da, mi-a plăcut că a fost și Shawn Michaels și... Păi da, schimbul drept și între Shawn Michaels și Triple H au salvat segmentul. Orton și-a făcut treaba bine. Ce se întâmplă cu Daniel Bryan? Adică Daniel Bryan zice ce trebuie să zică, zice foarte bine, însă... nu știu, promurile sale sunt scrise foarte prost, zice exact aceleași lucruri, că voi fi campion WWE, că te voi bate, da. Așa zic toți wrestlerii face și se repetă tot timpul, de asta sunt mai interesanți wrestlerii heel. Da, dar uite, de exemplu, bine, vreau să dau un exemplu din trecut, că în trecut face erau foarte interesanți. Hai să dau un exemplu actual, cum ar fi ăsta, CM Punk, de exemplu, sau Damien Sandow, care sunt, nu Damien Da, păi și CM Punk are o atitudine de asta, zici că e Cena acum.
Te voi bate, Da, voi... mă, da, e mai subtil față decât Mie Daniel. începe să nu mai îmi placă Punk. Bă, sincer, comparându-l cu Punk de acum un an, da, e mult mai nașpa, dar totuși, e mai ok decât Daniel Bryan, sincer, ca face. Acum, nu știu, problema cu Daniel Bryan că joacă rolul foarte bine, însă e vina echipei de creație care îi scriu promurile Da, lor. care scriu aceleași... Băi că așa văd eu un face interesant, în fine, nu comentez. Așa, mi-a plăcut, cum am spus, schimbul de replici între Triple H și Shawn Michaels. Triple H a făcut acel promo controversat în care sincer, l-a cam îngropat pe Daniel Bryan în ultimul hal, că după ce că în ultimele 2 luni l-au bătut în continuu și acum au spus tot felul de chestii că nu va ajunge niciodată un star, exact cum au fost Rob Van Dam sau Chris Jericho și probabil toți acum, dacă am fi fost ei staruri de top, acum am fi lucrat pentru Ted Turner. Da, sau când a zis Triple H, cum vrei, tu vezi cum arăți, cum o să fii tu fața companiei. Da, Și sau- când a zis Shawn Michaels, și eu am fost ca el și tu ai fost și tot am ajuns sus. Da, Dă sau- încredere. Triple H că nu o să mă bag niciodată cu tine, că mă lupt doar cu wrestle de top, Undertaker. Da, nu mi-a plăcut aici. Sunt de acord cu ce a zis Jericho după aia pe Twitter. Că Ce nici, a zis? nici ăsta, nici tu Triple H n-ai fi reușit, n-ai ajuns un star de top. Ceva de genul. Exact. Păi, dar să fim serios, Triple H mereu a fost în umbra altuia. Da, Hai mă, să- dar mie Triple H îmi place, mai ales ca heel. joacă rolul foarte N-am ce bine. să-i reproșez. Da, mă, dar promo ăsta mi se pare că nici măcar nu făcea parte din scriptul de la Raw. L-a spus că a vrut el și joacă rolul foarte bine pentru că așa el e în realitate. Și e foarte ușor să jos pe tine însuți, ai să fim sinceri. Ai văzut ce prost era ca face, pentru că el nu e o persoană bună. El e bun, blăudăros, are un ego imens, e un Hulk Hogan. Nu știu ce să zic, și faza cu Ted Turner a fost... bine, știu că ei, WWE-ul cam urăște ce s-a întâmplat cu WCW și cu Ted Turner, dar totuși cam prea pe față. Are noroc că mulți fani din ziua de azi habar n-au cine e Ted Turner. Da. Nici tu nu știi cine e, nu? Hai, trecem la SmackDown. Uite, a fost cel care a deținut WCW, pe bune. Ok, hai trecem la SmackDown, că... segment de început cu Triple H și Michael Cole. Bă, ideea mi s-a părut ok. Adică interviurile astea le-am văzut făcute pe site-ul Da, asta am vrut să zic și eu. Am oficial văzut și și a zis acum... cam aceleași lucruri. Da, și acum îl face la TV. În fine, a intervenit și Daniel Bryan. A zis Da, ideea aceleași a fost lucruri. bună. Bar n-am ce să mai... Mi-a plăcut expresia lui Triple H, că nici măcar n-a vrut să uite la Bryan. N-a scos niciun cuvânt, mi s-a părut ok. Match între cei din The Usos și familia Wyatt. Dă-mi la comentariu, dă-mi e patetic, oribil, nu vreau să mai discut despre asta. Hai să facem legătură că dă a fost după aia răpit de familia Wyatt. Mi-a plăcut de Bray Wyatt, cum vorbeau cameramanul, hai vină cu să-ți arăt. Și l-a dus într-o fel de grotă, habar n-am ce era acolo și Miz era ciufulit, era bătut măr și avea și ceva scris pe... Și cred că meciul ăsta lasă pentru Survivor Series. Păi da, că Bray Wyatt nu e apt să lupte, mi se pare. Da, dar era necesar să facă un build-up mai bun, pentru că e și un pay-per-view mare. Da, e bine că i-au făcut un build cam așa de 2 luni, mi se pare ok. Decât dacă nu vor face meciul cu Kane. Că mi se pare că îi se va întoarce până la Survivor Series. În fine, meci cu Dive n-am ce discuta. Los Matadores cu FreeMB-ul. Nici Da, aici. că nu-i suport pe cine de Los Matadores. Nu al câtelea meciul ăsta dintre 3MB și Los Matadores, cred că e al 10-lea. Am avut și la main event și la Superstars. Nu e vorba că e meciuri repetitive, e vorba că mi se pare un gimmick cam patetic. Adică ar fi ok dacă nu ar avea rahatul ăla de midget care e îmbrăcat într-un taur. Mi se pare prea copilărie și prea stupid, sincer. Da, dar asta cred că e singurul lucru over la ei. Da. Mai bine lăsau primul și Epico și gata, că acum, mă rog. Ryback cu CM Punk, CM Punk. A fost un jobber de la care s-a îmbrăcat în CM Punk. Da, am văzut și eu și avea freză de sconks.
N-am ce discuta. Nici Vreau să aici. vorbesc despre promurile lui Paul Heyman și de la Raw și de la SmackDown, cele backstage, că părea că omul e cam sărit de pe fix, că a băut, cred că, o tonă de cafea când a dormit nopți întregi și acum, data totul va fi bine, îl voi bate pe CM Punk și totul va fi ok, trebuie să stăm calmi și el de fapt nu era deloc calm. Da, și el de fapt viza pe acolo. Paul Heyman e genial. Deci, De ce e genial? Și e dacă cel n-ar mai fi bun fost actor Paul Heyman, din WWE. feud-ul ăsta dintre cei doi, care oricum a devenit lung și plictisitor, ar fi fost, cred că, oribil, așa că măcar mă bucur cât mai e cu Paul Heyman pe aici să se termine odată, că... Fandango cu The Great Khali, de când, acum Natalia iar s-a întors cu The Great Khali, ce bine arată Samurai, trecem mai departe. Main event, Daniel Bryan cu Biggie Langston, Cody Rhodes și Goldust împotriva corporației Shield. The Shield și Orton, da. Da, și inițial trebuia să fie The Miz. Știi? Da, și l-au băgat pe Biggie Langston, Nu-mi serios. place turface-ul lui Biggie Langston. Doamne, omul e praf la La micro. microfon. Și Prin... Ba, mie îmi place un powerhouse ok. nu mă atrage și frate la microfon ar fi mai ok dacă n-ar vorbi așa de panicat și de repede, ar trebui să fie mai calm, părerea mea. Oricum e la început. Da, într-adevăr, însă habar n-am ce să zic. Ce istorie are Biggie Langston cu corporația? Niciuna. Mai bine le băgau pe, nu știu, Dar n-are, dar vor să... Dolph Ziggler era cel mai bine dacă îl băgau. Da, exact. Și Ziggler nici aici n-a avut meci. Da, păcat. În fine, per total un go home week relativ ok, adică comparându-l cu cel de la Battleground, mult mai bine. Și perezim că pay-per-view ăsta fie mult mai bun. Da, cred că o să fie mai bun. Decât, Evident pentru că o că să- vom avea și Hell in a Cell. Da, probabil Și am că... auzit că ăsta e ultimul de acest gen. Din fericire. Mă, e ok, sincer că... Eu nu cam- suport au pay-per-view-urile dis- cu gimmick. Sincer nici eu, pentru că au distrus tot conceptul de Hell in a Cell. Acum Hell in a Cell erau meciurile alea mari care aveau ceva în spate și terminai feud-ul stil mare cu un Hell in a Cell. Acum nu trebuia să facă în fiecare an câte 5 Hell in a Cell-uri. Da. În fine, hai să facem niște predicții pentru Hell in a Cell. Începem cu pre-show, kick-off, cum vrei să-l numești, Curtis Axel împotriva lui Biggie Langston, eu zic Biggie Langston. Și eu la fel, nu mai făcea turface dacă nu-i dă centru. Nu e vorba de asta, e dai cam repede, dar sincer, cât nu-mi place mie Biggie Langston, mai bine decât Curtis Axel. Match pentru centurile la echipe, The Usos, Cody Rhodes și Goldust și The Shield. Frații Rhodes rămân campioni. Da, O să și eu cred la facă, fel. o să fac orice, însă e prea devreme să le ia, sincer. Și merg pe ideea că să le pierdă la Rumble și după aia să facă feud între cei doi pentru Mania. Dar nu știu de ce a băgat pe The Usos în feud-ul ăsta. Au avut un storyline Au foarte bun. câștigat ei. Între echipele astea două a fost un storyline foarte bun. Și acum că i-au băgat și pe ăștia doi... Mă, că au fost, am văzut multă lume care s-a plâns pe internet că The Usos au câștigat acum 2 luni de zile să fie number one contenderii și toată lumea, dar The Usos de ce nu primești șanse? Și probabil de aia, că am văzut că WWE cam ascultă ce zic unii pe net. Ei vor să dea reproșuri WWE-ului atât, nici nu le plac de The Usos. Vor doar să reproșeze. Da, sunt genul ăla de smart Da, fan. hater de ea. Aha, exact. Los Matadores cu The Real Americans, cred că o să câștige Los Matadores, dar pentru el Dumnezeu dați victoria lui Cesaro și Swagger. Deci puteau să facă un storyline foarte bun aici. Nu cred. Nu cred, Los Matadores probabil sunt genul ăla de gimmick care nici măcar nu cred că o să-i vedem vorbind vreodată. Nu, dar e Zeb Coulter și putea să facă, că sunt migratori și știi. A făcut de la SmackDown acolo ceva. Da, puteau să facă și mai bine, dar n-au insistat pe asta. Nu știu ce să zic, eu zic că meciul nu o să fie cine știe ce, probabil Giant Swing-ul, sincer o să văd un swing pe midgetul ăla mic. Asta. Doar ca să bage ceva amuzant, dar asta și va fi meciul, un goofy match, nu va fi ceva serios, deci predicție finală Los Matadores. Și eu la fel. AJ Lee, AJ Lee și Bribella. nu mă interesează. Eu zic AJ Lee că vreau AJ Lee, hai, tu ce zici? Da, cred că dacă câștigă Bribella, eu dă și lui Daniel Bryan centura.
Sincer, în momentul de față aș vrea să dea centura lui Orton. Da, și eu, și să rămână, dacă rămâne și AJ, e perfect. Mie nu-mi place Daniel Bryan așa mult încât să fie, să zicem, campion mondial, campion WWE. Mie mi-a plăcut la... imediat după SummerSlam, atunci era altă treabă, acum... Și nu e vina lui, am repet, dar până nu primește ceva nou... Sincer, Randy Orton mi-a demonstrat mult. Hai să vorbim la main event despre asta, Alberto Del Rio cu John Cena. John Cena. Vreau John Cena. Știu că sună ciudat, dar vreau John Cena. Da, și eu vreau John Cena, pentru că să dea puțin pe prestigiul centurii. Îți dai seama dacă o să facă un feud Cena-Punk pentru centura mondială? Ar fi... awesome. Da, nu De cred, la dar... Triple A, de la Undertaker cu Edge n-am avut așa ceva pentru centura mondială. Am mai avut cu Edge și Kane, parcă a fost ultimul feud care mi s-a părut interesant pentru centura mondială. Am avut și Undertaker cu Kane, știi, și a fost și în main event la Hell in a Cell în 2010. De ultima dată când a fost centura mondială în Hell in a Cell, dar meciul ăla a fost oribil. Așa că, în fine, deviem. Vreau John Cena pentru că, da, se dea presiune titlului și m-am săturat de Alberto Del Rio, deci omul ăla trebuie să coboare puțin în mid-card, pentru că în mid-card ar fi, cred că, un star, deci în mid-card cred că acolo e locul lui, pentru că main event nu are ce căuta, e foarte bun în ring, asta e la el, dar habar n-are să țină un promo, vorbește prea mult în spaniolă și, serios, e un heel forțat și, Bă, cum am sincer, spus, eu își primești... cred că e pus să vorbească în spaniolă. Da, știu, păi, dar nu e vorba de asta, e vorba ca bar, și uite cât era, de exemplu, face, era mai oribil ca heel, deci problema la el este că e băgat pe gât, noi nu-l suportăm și, cum am spus, nici măcar nu-și primește hit, nici pop, nimic, nu primește reacții și să nu primești reacții e cel mai oribil lucru pentru un wrestler. Nici de la Platin. Nici nu prea sunt latin. În fine, nu comentez, cum am spus, John Cena, predicție finală, tu, John Cena, CM Punk cu Ryback și Paul Heyman. Cred că Ryback și Paul Heyman. Și aș ca zice Punk, însă aș vrea Ryback cu Paul Heyman, să-l distrugă Ryback pe Punk, Punk să revină la Rumble, pentru că nu mai vreau să vă feud între ăștia doi cum am plictisit de moarte. Măcar mă bucur că au adăugat stipulația să fie înăuntru cu Hell in a Cell-ului. Nu prea ce să mai zic aici, da, predicție finală, Ryback. Și eu Ryback și Paul Heyman. Main event, Randy Orton, Daniel Bryan, arbitru special Shawn Michaels. Ăsta ar trebui să, sincer, mă aștept să fie un meci de 5 stele. Mă aștept să fure show, mă aștept să fie un meci bun. Dacă nu o să fie așa, atunci Hell in a Cell nu-și merită banii. Da, păi ăsta e cam singurul meci pe care vrem să-l urmărim. Da, și trebuie să, nu știu, aș vrea să încheie feud-ul, cel puțin între Daniel Bryan și Randy Orton, trebuie să se aleagă un campion. Nu prea vreau să intervină Big Show, cu toate că mă aștept. Adică în momentul de față cam văd un Big Show turn heel, îl face knockout pe Bryan și apoi Randy Orton devine campion. Ar fi puțin... Eu mă gândesc și o să fac cu Shawn Michaels, cred că nu l-a băgat degeaba acolo. Nu-l văd să facă, nu văd pe Shawn Michaels să fie heel, cum mulți zic că o să facă un turn, nu văd asta, pentru că Shawn Michaels nu, dacă face turn heel, după aia va trebui să fie prezent constant la show-uri și nu-l văd pe Shawn Michaels să vină mereu la show-uri. Shawn Michaels e retras, vrea să stea liniștit, nu îl văd eu pe el, continuu storyline-ul ăsta, după Hell in a Cell probabil nu o să mai apară. Așa că... Zic Randy Orton, că vreau Randy Orton, să mă aștept Daniel Bryan. Hai, zic Daniel Bryan. Eu zic Orton. Ok, și cam asta a fost, nu? Da. Păi, per total, un go home ok, un pay-per-view mă aștept să fie bun. Sper să fie bun, Bound for Glory a fost oribil și ținând cont că vine după un pay-per-view atât de oribil, probabil Hell in a Cell va fi o bucățică de rai pe lângă Bound for Glory. Cam asta voi și pentru săptămâna asta, ne vedem săptămâna viitoare, sperăm să fie și Hopsin cu noi, așa că la revedere.